Dar știți bine, Simona, nu? Știi, dar am crescut cu ea, vinea. Da, cum să nu? Cum să nu, da. Exact, da. Da, așa. Era micuț când Da. vinea ea aici. Da. Așa. Și fratele Jim. Fratele Jim, da. El e bine. Aha. Dar am fost cu ei și am fost aici 2004 până la 2012. Și am fost cu chitară și cu toate animale și... Da, dar ea ne învăța, Simona ne învăța să cântăm. They remember back. El nu știe român. They got saved back then? No, I haven't got that far. Okay. Și a murit de mult. Timpul s-a trecut o grămadă. 13 ani acum pentru mine. Am plecat 13 ani în urmă. Și n-avea copii, nu era mărită cu Simona. Nu, a avut familie, a fost căsătorită și a avut copii, dar doar Simona s-a murit. Are mulți copii. 3 sau 4 a avut. Dar nu știu ce. Tânără. Era tânăr, era în vârsta mea, mai tânăr ca mine. Eu am acum 4 și ea mai tânăr ca mine, eu cred că 40 ceva. Dar oricum, vreau să predic Evanghelia dacă vreți să ascultă. Dacă ești cu minte, când am fost aici 13 ani în urmă, ea nu era cu minte. Nu, glumesc. Dar noi cântăm și predicăm, dar acum vreau să predic Evanghelia, cum să ajungem în rai sau în cer. Pentru că mulți oameni crede că vei ajunge, dar Biblia spune că mulți nu ajunge. Nu din cauza că e dificil. Face. Patrick. Eu, buțios. Aha. Eu buțe. Ok, atunci, cine vrea să ascultă 10 minute cum să ajungem în rai? Vrei? Vrei? Da, tuturor, ok. Și știți această poveste de la Simona, poate? Cum să fim mântuiți? Da, o știu. Să întreb la tine la începutul. Cum să ajungem în rai? Ce trebuie să facem? Cum credeți? Facem voia Domnului. Să facem voia Domnului? Și dacă primim Iisus Hristos și facem voia Lui, ajungem în rai, după cum credeți. Dar dacă primim Iisus și nu facem voia Lui, unde mergem? În iad. Ok? Am vestea bună, dar trebuie să ascultăm, ok? Numărul 1, calea spre Dumnezeu nu e prin faptele noastre. Așa e foarte important. Pentru că Biblia spune, Roman 3:10, Biblia spune, voi citesc eu cu glasul tare, pentru că nu am Biblie destul pentru tot, da? Biblia spune, așa cum este scris, nu este niciunul drept, nici unul măcar. Biblia spune, nu e nimeni perfect sau drept. E cineva aici drept sau perfect? Fără păcat? Nu. E cineva? Nici copii? Nimeni, da, nimeni nu e drept. Și de ce? Biblia spune totuși, același capitol, versetul 23, fiindcă toți au păcătuit și nu ajung la gloria lui Dumnezeu. Eu nu știu voi, nu știu nimeni. Eu știu bine, nu mai știu numele, cum te cheamă? Sora. Ilinuța? Da. Ok, mult gusto, îmi pare bine, Patrick. Eu știu pe doamna aici, pentru că ea a fost micuț ca voi într-o zi. Dar nu cunosc niciodată, nici nu știu numele tale, da? Dar știu un lucru, ești păcătoș. Nu știți pe mine, nu? Am cravată, am Biblia, dar știți un lucru. Și eu sunt păcătoș. Suntem toți păcătoși. Și Biblia a zis, din cauza suntem toți păcătoși, nu ajungem la gloria lui Dumnezeu. La gloria lui Dumnezeu aici, noi suntem aici pe pământ. Încercăm să fim ascultători și să fim bine și să facem poruncile lui și să mergem la biserică. Dar știți ce spune Dumnezeu? Nu e nimeni drept. Nici măcar unul. Primul pas spre Dumnezeu, să recunoaștem, nu e prin faptele noastre. Nu e prin faptele noastre. Așa e important. Nimeni nu poate să fie destul de bun să ajunge în rai. Ok? Dumnezeu, dacă El zice, nu ajungem în rai pentru că suntem păcătoși, unde mergem? Așa. Credeți că Dumnezeu vrea așa? Nu. Dar așa spune Biblia. Ok? Biblia spune, fiindcă plata păcatului este moartea. Ce înseamnă aceasta? Noi merităm iad. Așa merităm. Chiar dacă ești un copil micuț, câți ani are el? Eu. Aha. 5? Așa. Știți câți ani am avut când am primit Iisus Hristos? Câți? 10. Nu. 2. Nu. 13. Mai.
5. E ușor să fii salvat, dar trebuie să ascultăm. Trebuie să fii atent, da? Și Biblia spune, nu e prin faptele noastre, dar Biblia spune aici, fiindcă plata păcatului este moarte. Adică, suntem toți păcătoși, chiar dacă avem 5 ani sau dacă avem 45 de ani, nu contează, merităm iadul. Dar vestea bună este, dar darul lui Dumnezeu este viața eternă prin Iisus Hristos, Domnul nostru. Fii atent aici că Iisus a zis, rai sau cer e un dar. Ce înseamnă dar? Știți ce înseamnă dar? Înseamnă gratuit. Da? Dar știți ce spune Biblia? Nu Biblia. Știți ce spune religia și biserici? Ei spun că viața eternă sau rai e o răsplată. Trebuie să muncim, trebuie să facem lucrurile bine, trebuie să ascultăm cuvântul. Și dacă facem tot bine, Dumnezeu va da răsplată. Dar Biblia nu a zis că cer e o răsplată, El a zis că e un dar. Un dar e mai bine ca o răsplată. Știți de ce? O răsplată trebuie faptele bune. Un dar e gratuit. Dar vreodată ai primit un dar și cineva a luat darul înapoi? Da, nu e bine așa, da? Nu e drept. Dar știți, Dumnezeu a zis, această dar, cer, e dat de la El gratuit și nu va lua niciodată. Înțelegeți? Nu va lua niciodată această dar. Fiți atent. Dacă nu vreți să ascultați, plecați. Dacă vrei, stați, că e foarte bine. Atunci, e un dar și e gratuit. Dacă Dumnezeu a zis această dar e gratuit, dar mai bine e de veșnicie. Cât de timp durează veșnicie? E până sfârșitul, da? Nu? E de veșnicie, da? Atunci, dacă am primit darul lui odată și Dumnezeu a zis că această dar e de eternă, câte ori îmi trebuie să fiu salvat? Odată. Pentru că odată sunt salvat pentru veșnicie. Am avut 5 ani când am primit această dar. Eu acum am 45 de ani. Știți ce înseamnă? 40 de ani am avut de la timpul care am primit darul lui până acum. În 40 de ani am greșit o grămadă. Da? Cum să nu? Dar știți ceva? Eu sunt încă salvat. Cum? Pentru că darul e gratis, gratuit și de veșnicie. Și când am 80 de ani, sunt salvat. Când am 100 de ani, nu cred că vom avea, sunt salvat. De ce? Că Biblia spune viață eternă. Am primit aceasta ca un dar. Ok? Cum să primim această dar? Biblia spune prin Iisus Hristos, Domnul nostru. Ce a făcut Iisus Hristos pentru noi? Ce a făcut El? Cineva știe? Copii? A murit pentru noi, dar cum a fost? Pe cruce, da? Și Biblia spune că Dumnezeu, Iisus, nu era doar ca noi. El a trăit aici pe pământ ca noi, dar diferit fiind, noi suntem păcătoși. El n-a păcătuit niciodată. Dumnezeu în carne, Biblia spune, și a fost fără păcat. Și ziua pe care a fost pus pe cruce, ceva s-a întâmplat. Toate păcatele noastre a fost pus pe El. Pace, eu recunosc fața ta. Cum te cheamă? Maria. Și Simona, și Jim, și noi la biserică. Mulți ani în urmă acum. Acum am revenit o vizită, nu stăm aici acum. Bravo, să fii sănătos. Da, mersi, eu știu bine. Wow, ai crescut un pic. 13 ani, e o grămadă de timp. Am 200 acum. Wow, mult înainte. Am 5 copii. Wow, mult înainte. Slavă Domnului. Oricum, hai să mai vorbim despre această dar. E prin Iisus Hristos și când Iisus Hristos a murit pe cruce, a murit pentru noi. Adică, El n-a păcătuit, dar a luat păcatele noastre ca El s-a făcut-o. Adică, El n-a mințit niciodată, dar a murit ca o mincinosul. El n-a furat nimic. Iisus n-a furat niciodată, dar a murit ca un hoț. N-a ucis pe nimeni, dar a murit pentru păcatele oamenilor. Înțelegeți aceasta? Și două lucruri s-au întâmplat. Pace! Două lucruri s-au întâmplat. El a luat păcatele noastre. Fetele, fii atent. El a luat păcatele noastre, dar și El a dat dreptatea Lui. Înțelegeți ceva? Nu e nimeni drept, nici măcar unul. Dar acum stau drept. Cum? Am dreptatea Lui Iisus Hristos. El mi-a dat dreptatea Lui
ca un dar. Aceasta este mântuire. Să credem în Isus Hristos și numai în Isus Hristos. Înțelegeți aceasta? Atunci, credeți că Dumnezeu s-a murit pentru toată lumea? Da. Atunci toată lumea va ajunge în rai? Nu, corect. Se poate, dar dacă nu primim darul lui, nu vom ajunge. Toată lumea crede în Domnul. Crede în Isus. Crede că El a murit pe cruce. Cred că El a înviat. Azi sărbătorește în lume. Cred că El a înalțat. Dar ei nu sunt mântuiți. De ce? Nu au primit darul lui. Ei cred că prin Isus și faptele lor va ajunge în rai. Dar Dumnezeu a zis că dacă credința e așa, nu ajunge. Nu ajunge nimeni. E doar prin faptele lui. Ce a făcut El, viața pe care El a trăit, ajunge. Păcatele pe care El a luat și a plătit pe deplin pentru noi, așa ajunge. Și credința în aceasta e diferită, fiind mare diferită. Că mulți oameni spun, pocăit, sunt pocăit, stai puțin. Calea spre Dumnezeu nu este să cerem iertare. Fiecare timp când greșim, cerem iertare. Bun, știți ce zicem? Doamne, nu ajung, iartă-mă, încercat din nou. Nu, încercăm toată viața noastră, nici nu ajungem. Calea spre Dumnezeu este să zicem, Doamne, nu ajung, dar dați-mi, vă rog frumos, darul tău. Eu cred aceasta e suficient. Atunci, hai să vedem cum să primim această dar, ok? Și voi întreb, dacă vrei, hai să vedem cum să primim această dar. Roman 10:9, Biblia spune, așadar, dacă vei mărturisi cu gura ta pe Domnul Isus și vei crede în inima ta că Dumnezeu l-a înviat între morți, promisiunea aici, vei fi salvat. Așa e promisiunea de la Dumnezeu. Dacă mărturisim ce cu gura noastră? Păcatele? Nu a zis asta. Dacă mărturisim ce? Stau credincios? Nu. Mă duc la biserică? Nu. Dacă mărturisim pe gura noastră Domnul Isus. Să credem doar în El. Ce El a făcut pe cruce pentru noi, ajunge. Și a zis, și credem în inima noastră că Dumnezeu l-a înviat dintre morți, vei fi salvat. Atunci, întrebări. Pentru toată lumea și pentru tine. Ok, întrebări. Aveți această credință destul să pune pe toate în Iisus Hristos și nimic în tine, nimic în biserică, nimic în botezul, nimic în pocăință, toate credință în Iisus Hristos, că ce El a făcut ajunge. Nu mai trebuie nimic. Doar să cerem darul Lui. Atunci vom fi salvat de veșnicie. Ca 5 ani sau 50 de ani, indiferent, când credem aceasta și cerem de la Dumnezeu aceasta dar, El zice, e da. Și nu contează viitorul, bun sau rău, suntem salvați. Atunci, fiecare trebuie să alegeți în inima lor. Credeți aceasta și vrei. Dacă vreți. Da sau nu? Da? Hai să ne rugăm împreună. Și eu nu știu dacă a fost atent. Nu știu dacă ai înțeles. Că vorbesc un pic ciudat. Nu înțeleg aceasta. Am uitat o grămadă în 13 ani. Am vorbit un pic mai bine. De unde veniți? America. Da. E frumos acolo. E mai frumos aici, zic eu. Bogată țara acolo. România mai bogat de când am plecat. S-a ridicat un pic. Dar să ne rugăm acum și oricine care vrea să ne rugăm cu mine. Repetă, da? Dacă credeți aceasta, dacă nu credeți, repetă în zadar. Dar dacă credeți cu toată inima, vei fi salvat. Așa? Hai să ne rugăm. Dacă credeți și dacă vreți, da? Repetați această rugăciune. Dragă Iisus, știu că sunt un păcătoș, dar cred că Tu ai murit pentru mine. Dă-mi viața Ta, darul Tău, cred doar în Tine. Mulțumesc în numele Lui Iisus Hristos. Amin.